Marunevici, cercetătoare, etnograf, pedagog, activist civic și politician. Она несколько монографий написала по материальной культуре гагаузов. Она в нашем зале, во втором зале, она вместе с Дмитрием Карачебаном оформила уголок жилища на основании научных описаний. Maria Marunevici s-a născut pe 25 octombrie 1937 în Comrat. A învățat la școala pedagogică din Tiraspol, pe care a absolvit-o în 1956, iar peste un an a fost admisă la studii la Universitatea de Stat din Chișinău. A urmat perioada de muncă titanică. Maria Marunevici și-a dedicat aproape 30 de ani din activitatea sa științifică activității la Academia de Științe a Moldovei. A susținut teza de doctor cu titlu Locuințele tradiționale ale găgăuzilor. De-a lungul anilor a publicat în jur de 40 de lucrări științifice, inclusiv 3 monografii importante și a fost o figură cheie în organizarea mișcării sociale Femeile Găgăuziei, contribuind la înființarea televiziunii locale. A elaborat și publicat materiale care susțin științific statutul special al Găgăuziei. În 1994, Marunevici a participat la Forumul Internațional al ONU, care a avut loc la Geneva. În 2001, încă un vis al Mariei Marunevici a devenit realitate. În Găgăuzia a fost înființat Centrul de Cercetări Științifice care poartă numele ei. În prezent, echipa științifică a centrului editează publicații științifice, dar și desfășoară o serie de proiecte multimedia pentru studierea limbii, istoriei și culturii găgăuze. În special, sunt organizate cursuri de limbă găgăuză pentru copii și maturi, prezentări ale publicațiilor, dar și un ciclu de emisiuni. Acestea sunt plasate gratuit la dispoziția publicului pe internet și difuzate de compania publică GRT.